Familia Corleone se întoarce. Bianca m-a lăsat, dar nu mai vreau înapoi happy. Luca i-a promis lux, dar n-au loc printre noi. Eu sunt Uzi, frate Crescu, printre blocuri Corleone lângă mine, noi nu stăm pe loc. Familia Corleone se întoarce pe orașul Eclipset. Cine ne-a uitat o să ne vadă. Uzi e urmărit, dar scapă mereu. Are sânge rece. Vito se întoarce, tăcerea s-a dus. Corleone ridică tot ce-a fost de ajuns. Tudor, fratele meu, e gata de foc. Când e haos pe stradă, sare direct din bloc. Și chiar dacă trădarea doare uneori, noi nu cădem, noi ne ridicăm. Alejandro vine, dar nu zice nimic. Doar lasă armele și dispare rapid. Adina e furat de Chero, dau luam înapoi, că familia noastră nu lasă pe nimeni în ploi. Uzi e boss,